Domnul Georgescu nu poate să participe la alte alegeri decât acelea pe care le-a câștigat deja. Noi însă, cetățenii, trebuie să facem ceva să schimbăm lucrul ăsta. Adică cum ați vrea să schimbăm această putere dacă nu participăm la alegeri, să încercăm din interior să facem lucrul ăsta? Cine ne poate rezolva asta? Dacă veniți 1 milion de oameni în stradă și domnul guvernul, nu dar haideți să ieșim 1 milion de oameni în stradă, putem? Atunci când domnul Georgescu a cerut oamenilor să iasă în stradă, n-am văzut decât câteva zeci de mii. Eu am știut dinainte de mesajul pe care domnul Georgescu îl va da, deci în niciun caz nu am luat acest mesaj ca pe un mesaj de nesusținere a mea, ci ca pe o continuitate a ceea ce domnul Georgescu a spus și este perfect corect. Dar v-am spus că din punctul meu de vedere nu putem să schimbăm lucrurile, pentru că nu văd în stradă 1 milion de oameni. Singura variantă în care putem să schimbăm lucrurile este să câștigăm măcar alegerile de la București, ca apoi, dacă reușesc împreună cu dumneavoastră, dar eu n-am încredere în tine deloc. Se poate și altfel, domnul Georgescu împreună cu domnul Simion și cu toți suveraniștii din România, să poată să facă mai departe lucrurile pentru România. Hai, pa!